Salutare, Alex, bine ai venit la Raliul Iașului. Salut. Spune-ne, te rog, cum ți se pare probele speciale? Foarte faine și chiar astăzi mă miram de cât de aderent poate fi macadamul atunci când plouă, după care se usucă. Acel lut pe care îl știm de la Iași și biluțele de la Iași s-au întărit și astăzi am avut senzația, cel puțin pe câteva bucăți de pe shakedown, că merg pe asfalt, iar urmele lăsate de concurenții care au luat startul în fața noastră mi-au întărit această părere. E ireal să mergi pe macadam să vezi urme de frână, iar atunci când tu frânezi s-auzi un scârțit de anvelopă ca atunci când ești pe asfalt. Noua probă Cioca-Boca, așa cum este amenajat acum, crezi că va fi o probă mai rapidă sau mai lentă decât în anii trecuți? Cu siguranță e o probă mult, mult mai rapidă, asta pentru că nu va fi atât de alunecoasă și în același timp s-a deschis foarte mult, s-a defrișat foarte mult crengile de pe marginea drumului și sunt segmente în care au cam dispărut viraje față de anii trecuți. Anul trecut doar am făcut recunoaștere, nu am mers în concurs pe ea. Deci eu zic că va fi o probă mult mai rapidă decât în, nu știu, 2009-2010. Și dacă vorbim despre probe, care este proba preferată la Raliul Iașului? Sincer să fiu, îmi plac cam toate. Întotdeauna am spus-o, la Iași sunt probe absolut superbe. Dacă am avea parte și de, să zicem, o organizare mai minuțioasă, poate că ar deveni un raliu de top. Dar traseul, indiscutabil, nu e o probă care să zic că doar vreau să o parcurg, să trec de ea. Toate sunt, îmi pare totuși un pic greu că s-a scurtat proba pe un care îmi place foarte tare. La fel, Sinești, s-a renunțat la, nu știu, 7-8 km de coborâre, care mie îmi plac foarte tare. Să vedem ce va fi, dar în concluzie absolut tot traseul din punctul meu de vedere e ok, cu singurul amendament că erau, cred că pe numărate 5 sau 6 zone în care se putea repara. Sunt câteva gropi mai mari, iar celebra săritoare de la intersecția de pe platou Mădârjac, cred că se putea amenaja astfel încât să nu fim nevoiți să frânăm și pe un sens și pe celălalt pentru a nu avaria mașina, ci să se facă un soi de rampă, astfel încât spectatorii care cu siguranță acolo se vor strânge să vadă ceva fain, nu să vadă niște mașini care încetinesc înainte de acel drumeac. A fost aceeași problemă și anul trecut, speram ca anul ăsta să se întâmple ceva, dar iată că las că merge și așa. Un mesaj pentru fanii ieșeni și fanii care vor veni la acest raliu. Păi, pentru fanii care sunt acasă și văd sau urmăresc ceea ce postezi tu pe Iași, pe site-ul vostru, îi invit să iasă un pic din casă, din vizuină, din fața calculatorului și să vină pe probe. Și sper să avem anul ăsta un pic mai mulți fani pe probe decât am avut în anii trecuți. Îi salut și sper să ne vedem cu bine la sosire. Mulțumim, mult succes! Mersi!